A venit, bă, în România, a venit în sfârșit și știu că mulți voiați mașina asta. Pentru prima dată în România, noua Tesla Model 1, 2, 3 Highland, mașini cu Luci Popa, începe. În momentul în care vedeți voi acest clip, este de fapt aseară. S-a întâmplat toată șmecheria, s-a lansat în România noua Tesla Model 3, așa că dați năvală la Tesla România și hop, hai să o testăm, să o vedem, să whatever. Știu că asta vor, că de asta au făcut și o lansare din asta de presă. Nu avem foarte mult timp, o să pregătesc review-ul complet de la A la Z cu mașina asta. Acum ne uităm la ea, vedem ce e nou, ce s-a schimbat, cât putem să vă arătăm în scurtul timp pe care îl avem și le mulțumim celor de la Tesla România că ne-au oferit câteva minuțele cu mașina. Hai să o vedem! Asta este! Da, dar țineți minte, este doar un facelift. Deși până la 50% din componente au fost schimbate la cererea publicului, consumer feedback la Tesla e foarte... Nu la Tesla, la Elon. El e cel care o gândește. Cum a fost cu Joe Mode, cum a fost cu Dog Mode, cum a fost cu camerele care se aprind când semnalizezi, copiate de la Kia. Acum, hai să vedeți că au luat ceva de la Cupra, de la Seat, cum vreți să spuneți, de la Volkswagen. Au luat mai multe, dar este totuși un facelift. Aceeași mașină, în mare parte, mai aerodinamică acum, nu mai are coeficient aerodinamic 0,23, are 0,219, adică 219, adică a pierdut un 0,01. Mult mai aerodinamică. Asta în ciuda micuței grile pe care o vedeți aici. De ce e griluța asta aici? Pe lângă faptul că are rol un pic de răcire, să-i dea radiatorului un pic de aer atunci când are nevoie, observăm că nu mai avem luminițele aici. Ei, gândiți-vă în felul următor. Nu mai aveam farurile de ceață aici, nu aveam nici asta. Farurile sunt mai mici și mai înguste. Gândiți-vă cum ar fi arătat mașina dacă n-ar fi avut gurița aia acolo. Ar fi arătat ca un blob. Ar fi arătat ca o mașină făcută din cocă. Ca o machetă din lut. Și sunt sigur că asta e gândită pentru așa ceva. Farurile. Acum sunt Matrix LED. Nu că n-ar fi fost și înainte. Stai un pic să punem și avariile, să se vadă. Și asta e cea mai mare prostie la Tesla. Deschizi ușa, dai pe mut de 5 ori și după aia, hop, nu mai cântă. Toată seara când am deschis ușa a început să cânte. Avariile sunt în tavan, pentru că așa sunt ele. Deci, Matrix LED fază lungă, fază scurtă, cu lumină de vreme rea, că acum nu se mai zice ceață, se zice, nu știu, bad weather sau ceva. Lumini de zi, semnalizări, LED, totul ok. Sunt curios dacă puteți să pornim și farurile. Am încercat, dar mașina e în showroom mode. Și în showroom mode, ăsta sigur nu e un mod gândit de Elon. Se aprind? Nu se aprind. Nu, în showroom mode nu se aprinde. Îți trebuie cartela whatever. O să vedeți în review-ul complet. Deci acestea sunt farurile. În poze arată mai asiatică mașina așa. În realitate arată un pic mai bine farurile. Asta e destul de echilibrată. Bun, continuăm. Trebuie menționat că ce avem noi aici este o Tesla Model 3. Apropo, Highland este denumirea facelift-ului, nu că ar fi vreo high range sau ceva. Așa se numește, este codul facelift-ului, cum e el cei la BMW, ăsta e Highland. Mașina de față este un standard range, sau mă rog, acum nici standard range nu mai e ce a fost, că se numește Tesla Model 3 și atât. Avem model tracțiune spate. Mașina vine cu jantele Photon de 18 în standard. Ce avem noi aici sunt jantele opționale de 19 inch. Ia vină cu a. Jante de 19 inch, frumos, care nu sunt la fel de aerodinamice precum alea de 18, dar au căpăcelele astea de plastic aici, menite să îmbunătățească aerodinamica, știi? Să n-aibă atâtea turbulențe în interior. Dar nu sunt la fel de aerodinamice precum sunt alea 18 Photon. Și vin cu Hankook Ion Evo, adică cu Hankook Ion Evo. Astea sunt niște anvelope destul de performante pentru mașini electrice. Acum o să vedem la proba de condus care-i treaba cu ele. Însă, ce mai uitai eu să zic este că gurița asta de aici, da, are un rol mic pentru răcire, dar ia fiți atenți aici. Aici bagi mâna. Vedeți? Poți să bagi și altceva dacă e suficient de scund. Și iese pe aici. Are și rol aerodinamic. Vedeți? Aici s-a îmbunătățit coeficientul aerodinamic. Mașina are, evident, suspensie îmbunătățită. Nu avem adaptivă, dar avem suspensie tradițională îmbunătățită. Mașina ar trebui să fie mai manevrabilă, mai confortabilă. Asta vedem la
proba de condus. Ștergătoarele au rămas aceleași, nu le ridicați la Tesla că o să se rupă și o să zgârie și vopseaua asta. Când o să facem review complet, o să facem și testul de vopsea să vedem dacă s-a îmbunătățit vopseaua față de generația trecută. Și ce avem aici? LRW3. Serie de șasiuri de China. Toate Model 3-urile care vin în România au serie de șasiuri de China, pentru că sunt făcute în China. Aoleu, măi, că vin chinezii peste noi. Păi bă, ce ai să făcut, mă? Nu vreți să vină chinezii. Eu când prezint mașini chinezești, Luci Popa este plătit de către chinezi. Bă, dar sunt o tonă de din asta pe străzi. Toate sunt făcute în China, cu baterii made in China, cu baterii chinezești și Tesla este singurul producător din lume care fabrică în China și nu are joint venture cu alt producător. Atât de importantă este tehnologia asta electrică pentru chinezi, încât nici măcar nu-l obligă pe sud-african să facă joint venture cu alții. Bun, continuăm. Ia uite-o. Vedeți asta? Aici este un housing. Aoleu, vorbim de case acum. Este un housing pentru camera de autopilot și de sentry și whatever, care a fost alungit față de generația trecută, da? Uite camera și uite semnalizarea aici. Acum, permiteți-mi să fac și o greșeală, dar nu mai țin minte dacă la pre-facelift semnalizarea era aici sau tot aici. Asta chiar nu mai țin minte. Apropo, eu nu mă așteptam să filmez în seara asta, e pur și simplu un noroc că am reușit să filmez în seara asta. Bun, oglinzile sunt cam la fel. Nu s-a schimbat mare lucru. Ce e important de spus este că acum avem și blind spot pe Model 3, dar că, sincer, nu știu dacă sunt în oglinzi și nu cred că e blind spot în oglindă, dar s-ar putea să greșesc. Deci dacă știți voi mai bine, spuneți-mi în comentarii, pentru că ăsta e primul contact al meu cu mașina. Evident, același slot aerodinamic. Da, ușile se deschid la fel, însă geamuri duble, geamuri duble în standard. Acum, antifonarea s-a îmbunătățit cu 20%. 19% din cauza geamurilor sau datorită geamurilor, 1% datorită aerodinamicii. Bine, asta e un calcul făcut de mine, nu e chiar așa, dar geamuri duble, tăticule, antifonare aproape next level. Altă chestie. Ia ascultați aici. Sună a ușă, da? Și e mult mai grea ușa decât la Model 3 vechi. Pe lângă faptul că s-au îmbunătățit materialele whatever, fiți atenți aici, s-a ranforsat ușa pentru că acum avem, ia uite, vedeți aici, element de siguranță pentru impact lateral. Și ușa a fost ranforsată. Mașina e și pe față și pe spate. Stai că vă arăt și pe spate. Loca, loca, loca. Vă vedeți? Bam, bam. Mașina e mult mai sigură la impact lateral atunci când se lovește aici, în zona asta a ușilor. Pentru că aici, în stâlp, era destul de sigură. Oricum, mașina asta va primi 5 stele la testele de siguranță euro în cap și dacă dădea Elon o șpagă, o lua și pe 6. Deci, materialele îmbunătățite. Din nou, nu mă așteptam să filmez, nu l-am pus Nelu Ciocănelu cu noi, dar o să-l avem la review. Materialele mai bune și uitați-vă aici. Iluminațiune de la ambiente, RGB, schimb culorile exact ca la tastatură, ca la telefon, ca la Mercedes, ca la ce vrei tu. Asta e un detaliu care se presupune că a fost furat de la Volkswagen și o să-l rog pe Harry Potter să intre înăuntru. Doamnelor și domnilor, ești gata, Ionuțule? Da. Da? Fii atent aici. Și arată aici la îmbinare, vedeți? Ușa la îmbinare, pac, pac. Asta este Cupra Formentor 100%. Și trebuie să-l salut și pe urmăritorul PGD, care rupe grupul de Telegram și de WhatsApp. Aveți link în descriere cu grupul de Telegram cu abonații. Deci asta e o chestie care a fost făcută intenționat să îmbine ușa mai bine cu restul bordului. Că nu suntem la interior, dar fii atent aici. Nu mai avem lemn la interior, da? Avem un design ceva mai modern. Cel puțin așa zice Tesla sau Mr. Elon. Hai că vorbim de interior mai încolo. Ieși afară. Uite, EV scrie aici. Vezi? Îți dai seama. Apropo, la jantele de 18 Photon, da, chiar cum era la Profesor Proton, care făcea emisiuni de știință. Roțile Photon pot fi configurate, dacă se dorește, cu anvelope de iarnă. Vă invit aici. Ce avem aici? Stai că ne ajungem încă la stopuri, că știu că vă plac stopurile astea de Renault Capture. Ia fiți atenți aici. Hey Siri, open butthole. Asta cu Siri a fost o glumă, dar open butthole merge. Așa deschizi portul de încărcare la Tesla. Poți să-l deschizi și dând, dar niciodată să n-apăsați aici. Are un click din asta, pare că strici mașinuța. Evident, avem un Type 2 pentru Europa. Standard range 170 de kW, max 100 mediu, de la 0 la 100, viteza de încărcare.
Și pentru long range, viteză 250, wow, e ceva, cu medie 124. Deci diferența de medie, de maxie mare, 170-250, de medie nu e așa mare, 100-125 pe acolo, de la 10 la 120. Bateriile sunt în principiu aceleași precum la facelift, LFP, standard range 60, brut 57,5 net, 400 și ceva, whatever, kilometri range. La long range, lithium 80, nu, 78,1, brut 75 net, dacă nu mă înșel. Aia este capacitatea. O să facem un test când o să facem review-ul. Dacă ne dă cineva mașina pentru suficient timp, eu vă garantez că bat autonomia VLTP cu mașina asta. Și nu o bat ca să demonstrez eu că are Elon rulmenții mari. O demonstrez că vreau, așa cum am făcut la Dacia Spring. Hai, închide-te! De ce nu te închizi? De ce nu te închizi? Bine, hai să vedem spatele. Ha, ce făcuși, bobiță, nu mai are sigla de Tesla. Are aici un scris frumos, Tesla, T-E-S-L-A. Deci ăsta arată ca un om. Deci fii atent aici. Deci asta e corpul, astea sunt mâinile și asta este. Deci este Teslom. Teslom. Da, luați, dacă vreți să luați, luați. Cameră de marșarier. Fii atent aici. Hai să vă arăt. Cum vă dați seama că mașina asta e făcută în China? Nu că toate n-ar avea aceleași componente, dar fiți atenți aici. Astea sunt luate de pe alte mașini chinezești. Da? E același plastic la anumite elemente pe care le găsești numai pe mașinile chinezești. O să vă mai arăt în interior unde se mai întâmplă chestia asta. Bun, un spate curat, un eleron. Da, mașina asta este sedan, dar iar putea fi hatchback după formă, da? Eleronul frumos, stopurile astea de Renault Captur integrate frumos, totul. Camera de marșarier. Aici un difuzor. Uite cât negru are, cât plastic negru are acum. Nu spun că îl mai suvifică, dar îl mai cizelează puțin. Hai să vă spun de ce au făcut chestia asta și de ce avem acum reflectoarele în partea asta. Pentru asta o să invit în scenă avariile. Arată bine și cu avariile. Frumos. Arată bine. Cumva, hai să vă spun cu ce arată. Arată ca un personaj din... din Futurama sau din Rick and Morty. Mă rog, nu mai contează. Ia fiți atenți aici. Se deschide. Stopurile nu mai sunt aici. Pac, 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 pac. Avem doar un reflector pe lateral și portul de încărcare pe partea cealaltă. Stopurile sunt acum integrate în asta, în capacul portbagajului. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă că dacă tu ridici portbagajul, atât stopurile cât și semnalizările vor fi jos, pentru că trebuie să ai vedere. Și dacă vrei să aterizezi avioane, ai și luminile astea de pistă de avion. Acum, la alte modele, Audi, Opel, whatever, BMW, se sting astea în momentul în care se aprind astea de jos. La i3, whatever. La unele mașini chinezești rămân pornite stopurile, dar nu semnalizările. La Tesla Model 3 e prima mașină pe care o văd la unde poți să ai 4 avarii pe spate. 2 sus, 2 jos. Nu se sting. Așa o fi vrut Mr. Elon. Și ce avem aici? Avem cam același portbagaj. Ia stai să-i dau eu un blițulache. Uite, blițulache. 594 de litri. Hopa, ce mai e aici? O cadă. Încă un loc. Deci este absolut imens portbagajul pentru ceea ce se întâmplă aici. Da? Avem boxele în spate. Apropo de boxe, acum avem 17 boxe, trăițași neamul. 17 boxe, înainte aveam 14. Da? Ia uite, mochetă. Nu e cea mai... Nu e nici proastă. Am îmbunătățit mocheta față de generația trecută, da? Deci 594 de litri, cu tot cu buzunarele laterale, cu tot cu podeaua asta falsă. Ceea ce, not bad. Și, pentru asta, 1000 de euro, scuze celor de la Tesla România, mâine dimineață mă găsiți tot aici, da? Tot aici. HP-ul, închide-mă și pe mine. Mamă. Bă, se stinsă lumina aici, nebun. Fii atent. Deci nu vrea. Ha? Nu vrea. E de urgență, dar nu vrea. Deci ai o deschidere de urgență aici, cumva, manuală. Doar că nu e electrică și tu trebuie să o împingi. Auzi? Hai, deschide-mi și pe mine, Harry Potter. Deci ai o deschidere de urgență, e butonașul ăla acolo, da? Ok. Rabatare de banchetă, podea plană, frumos, da? Centura se prinde. Din păcate n-au ajuns la sistemul ăla să pună
un loc pentru centură unde poți să înjunghi mașina cu centura și să scapi de orice grice. Dar, ia, filmează prin portbagaj. Ia fi aici. Vrei să ridici bancheta? Uite ce ușoară e. Bam! Este foarte ușoară și este ușor de geam dublu și pe spate. Un pic mai subțire decât pe față, dar e dublu și pe spate. Așa se aude. Lufturi! Aoleu, da, avem lufturi. Aoleu, da, știu că noi suntem cu lufturile. Și eu. Eu sunt. Când testez alte mașini zic, babă, lufturi. Asta pentru că alți clienți de alte mașini țin cont de lufturi. Clienții de test doar la banană. Au YouTube, au Twitch, au încărcare rapidă, bagă încărcătorul pac, s-a încărcat mașina rapid, supercharger, whatever, cu cod, nu trebuie să stea cu aplicațiile. Alți clienți de mașini, ăia trebuie cu lufturi, înțelegi? Bun. Tesla devine un producător auto. Pe lângă faptul că ne-a chemat pe noi jurnaliștii pe prima dată, da? De prima dată când ne cheamă la un eveniment și le mulțumim pe această cale, le dorim multe evenimente de acum încolo. Există trendul ăsta în industria auto să pui litere, da? Să nu mai pui sigla pe spate. Skoda și multe altele. Doar BMW încă n-a făcut asta și Mercedes. Ei încă mai valorifică puterea asta de brand. Hai să mergem în față. În față în portbagaj. Dacă am intrat în spate, intrăm și în față. Da? Ia uite, emblema de Tesla. Asta e un fel de religie. Deci există cam 3 religii pe pământul ăsta. Există Dumnezeu în toate formele lui, în toate religiile lui, nu facem discriminare. Există berea și există Tesla. Deci cam astea sunt cele 3 religii majore. Hey Siri, open Frank. Hopa! Apropo, scrie Frank în limba română. Frank deschis. Da? Ia uite-l. 88 de litri. Unde este, mă? Ia uite, cârligul de remorcare. L-au pus aici. Bun. Forma e foarte, foarte puțin schimbată. Lichidul de parbriz. Acum nu mai trebuie să vergi lichidul de parbriz pe bagaje, pe tine, pe copii, pe câine, pe pisică, pe toate furnicile de pe jos și pe baterie. Acum poți foarte simplu să pui lichid de parbriz și să vergi doar pe tine. Înțelegi? Deci nu mai trebuie să mai vergi peste tot. Volum 88 de litri, indiferent de versiunea de echipare. Bun. Ia uite-l. Vedeți aici? Ia uite, siguranță. Da? Elementele pirotehnice în caz de accident cu pietonii. Pentru că dacă vine cineva cu o Tesla și mă calcă pe mine, da? Bum! Da, bine, dacă mă calcă la viteză, vă dați seama că eu o să cad cu capul cam în zona asta. Și atunci, 2 explozii, ridică capota și eu atunci nu mai dau cu capul nici de parbriz, nici de stâlp, nici de ștergător, nici de alte elemente care ar putea fi aici. Dau și eu cu capul în ceva moale. Din păcate nu mai avem timp foarte mult și pentru interior. O să vă zic pe scurt. Luminile ambientale, materialele au fost îmbunătățite, nu mai avem lemn aici. Volanul a fost schimbat, era o problemă la vechea generație. Acum este tot gros, dar este ceva mai ergonomic. Tableta schimbată. Apropo, avem hardware 4 pentru autopilot, adică autopilot nou și hardware 4 pentru restul mașinii, mult mai rapid. Tableta în loc de 15 inch, 15,4 răspunde mult mai repede, cu o grămadă de funcții, oarecum neschimbate, oricum proprietarii de Tesla primesc update-uri de soft constant. Asta o să o vedem la review-ul complet. Wireless charging, priză de 12, spațiu de depozitare, 2 suporturi de pahare care se închid. Aici avem o cotieră și, spre surprinderea mea, am căutat și am găsit doar un singur USB-C. Mi-ar fi plăcut să fie mai multicele. Acum, Hey Siri, open glove box. A rămas la fel. Da, vezi? Ok, scaunele au fost îmbunătățite, aștept un test de drum, încălzite, ventilate pentru prima dată pe Model 3. Avem plafonul panoramic, avem același parasolar magnetic. În spate avem o tabletă ca la Model S cu YouTube, cu Twitch, cu Netflix, cu Disney Plus și cu climatizare pentru cei din spate. Materialele, după cum am spus, au fost îmbunătățite, mai multe la review. Vă mulțumesc că v-ați uitat, ne vedem în clipul următor. Mulțumesc foarte mult celor de la Tesla că mi-au dat timp. Ecranul o să-l prezentăm la review. Mașini cu Luci Popa de la Tesla România se încheie.